ziua tuturor! Numele meu este Mirela Stran, sunt medic și totodată lector Ayurveda în cadrul AMN și am ales, împreună cu colega mea, dr. Nadia Todericiu, am ales să abordăm un subiect care consider că este de actualitate în perioada pe care o traversăm acum, și anume vitalitatea și în special conceptul ayurvedic de vitalitate. Știința modernă consideră vitalitatea ca fiind o noțiune destul de vag definită, o definește ca fiind ceea ce este viu, ceea ce are putere de viață, vigoare vitală, energie, forță, dinamism, dar ezită în a trage concluzii cu privire la modalitățile practice de evaluare sau de măsurare a vitalității ființelor. Însă știința tradițională Ayurveda conferă și oferă abordare riguroasă a modului de înțelegere și de apreciere a vitalității ființelor umane și ne pune la dispoziție o serie întreagă de modalități naturale de trezire și amplificare a vitalității. Dar înainte de a le exemplifica sau de a le enumera, o să trec în revistă câteva aspecte pentru a înțelege de ce este atât de importantă abordarea și obținerea unei stări de vitalitate excelente în ființa noastră. În primul rând, în Ayurveda este un aspect de primă importanță pentru evaluarea stării de sănătate a unei persoane suferinde și este factorul principal care determină, să spunem așa, posibilitățile de vindecare naturală a unei ființe umane. Și conferă o vitalitate foarte bună, conferă un prognostic favorabil, în special în cazul ființei umane, caracterizată de o vitalitate foarte bună, chiar în cazul în care acesta se confruntă cu o boală dificilă. În timp ce în cazul celei lipsite de vitalitate, prognosticul poate fi restrictiv sau chiar negativ. Și am să vă dau un singur exemplu din practica mea. Un pacient în vârstă de aproximativ 55 de ani, care în urmă cu aproximativ 10 ani a venit la mine, deoarece fusese diagnosticat cu o tumoră, de fapt cu mai multe tumori hepatice, apărute pe un ficat complet cirotic și căruia în acel moment i s-a oferit un prognostic de viață de aproximativ 2 luni, din cauza că tumora sa era inoperabilă. În momentul în care s-a prezentat la examinare, printre altele am constatat că domnul respectiv avea o vitalitate fizică foarte bună, contrar a diagnosticului medical care îi fusese pus. Oricum, am început tratamentul dânsului, incluzând stil de viață, dietă, remedii naturale, incluzând plante potrivite și produse apicole. Și am constatat, după aproximativ 3-4 luni, un lucru uimitor. Începuse să-i se negrească părul. Acesta denota un efect de regenerare care începuse să se producă în ființa lui. Și acesta a fost momentul în care i-am spus dânsului că, uite, de acum înainte, dacă face ce are de făcut, factorii săi de prognostic sunt foarte buni și, ca dovadă, după 10 ani, el este încă în viață, își continuă stilul de viață sănătos, își continuă tratamentul de întreținere și în timp a mostrat că dânsul, pe lângă vitalitatea fizică, avea și o vitalitate a voinței foarte bună. Deci ăla a fost capabil să mențină stilul de viață complet diferit față de ce avea înainte și tratamentul cu rigurozitate. Mergând mai departe, putem spune că o vitalitate bună ajută la prevenția disfuncționalităților și, de fapt, crește rezistența față de boli și tulburări de orice fel. Și în acest sens putem spune că o vitalitate foarte bună determină o imunitate foarte bună. Fie că este vorba de imunitate la agenți infecțioși sau la alte genuri de tulburări. Ori imunitatea în aceste vremuri pe care noi le traversăm este un subiect de foarte mare actualitate. Dacă pacientul se îmbolnăvește, o vitalitate bună asigură vindecarea mai rapidă, evitarea complicațiilor, regenerarea completă după boală. De asemenea, menține active și în parametrii optimi anumite funcții vitale, odată cu înaintarea în vârstă, previne oboseala, epuizarea, previne reducerea performanțelor individuale, previne apariția anumitor
sau a unei categorii de tulburări psihice, mentale, care poate să apară pe fondul unei stări de vitalitate foarte scăzută. Mai mult decât atât, o vitalitate foarte bună ne ajută să ne adaptăm, fie că este vorba de adaptare la condiții fizice sau emoționale sau mentale, generează o anumită flexibilitate dinamică și care ne ajută să trecem de la o activitate la alta fără efort și de a face față tensiunilor și supra-solicitărilor de orice fel. Cu alte cuvinte, ne ajută să realizăm cu succes acțiunile binefăcătoare pe care le-am început. Ne poate ajuta enorm în situații dificile ale vieții și totodată indică potențialul tainic de regenerare al ființei și determină vitalitatea. Cu alte cuvinte, am putea spune că vitalitatea este expresia cea mai fidelă a echilibrului lăuntric. Cum spuneam, Ayurveda conferă o definiție și o explicație amplă și profundă a ceea ce înseamnă vitalitate sau bala în denumirea sanscrită. Bala, motamo, înseamnă forță, putere, rezistență, vigoare, tărie sau energie, cu referire directă la energia potențială care întreține viața și care este la dispoziția ființelor vii. Și este exprimată prin intermediul unor înzestrări trupești armonioase și resimțită sub forma unei tainice puteri interioare și a unei forțe excepționale de a realiza acțiuni binefăcătoare, fie că este vorba de acțiuni fizice, fie acțiuni subtile, ce implică angrenarea unor eforturi interioare de natură psihică, mentală sau spirituală din partea acelei ființe. Acum, ca și gradare, vitalitatea poate fi superioară, medie sau inferioară, și ca și alte genuri de clasificări, ca să spunem așa, ale vitalității, avem vitalitatea înnăscută, vitalitatea cu care ne naștem și o vitalitate care poate fi dobândită de-a lungul vieții dacă angrenăm anumite procese în această direcție. Se consideră că oamenii care sunt înzestrați cu o vitalitate bună de la naștere sunt foarte norocoși. Totuși, este necesar ca și aceștia să nu supraliciteze resursele organismului, ci să aibă grijă de vitalitatea pe care au primit-o la naștere și totodată chiar ea poate fi amplificată. De asemenea, există o vitalitate globală și o vitalitate specifică. Există, de exemplu, o vitalitate la nivel de organe, o vitalitate a doșaurilor, o vitalitate a daturilor sau centrilor de forță. De exemplu, există o vitalitate bună a ficatului sau a inimii de a face față la diverse solicitări. În condiții de stres și solicitare, primul care suferă este organul cu vitalitatea cea mai scăzută. Și aici am să fac o referire la ceea ce doamna doctor Aurora Repede a observat în cazul pacienților cu COVID. Afectările organice erau diferite și asta cu siguranță avea legătură și cu vitalitatea mai scăzută a respectivului organ. Așa, cum putem să ne evaluăm în această direcție a cărui organ e posibil să aibă o vitalitate mai scăzută, dacă încă nu ne-am confruntat cu starea de boală? Pur și simplu, observând care parte e mai slab vitalizată, este aceea care, să spunem așa, în ghilimele, cedează prima în situații de supra-solicitare, de efort sau, de exemplu, de lipsa odihnei. Pot să apară stări de tensiune, de dureri ușoare, de un anumit disconfort, de o anumită slăbiciune, pe care am simțit-o ca o generatoare de nevoie de odihnă, dar dacă mergi să te odihnești, o să vezi că nu neapărat apare starea de somn, nu poți să dormi, dar totuși există o stare de disconfort. De exemplu, este foarte cunoscut faptul, unele persoane, dacă fac efort fizic mai mult sau după o alergare ușoară, resimt dureri în zona ficatului sau arsuri în zona plămânilor sau la supra-solicitări, de exemplu, de lipsă de somn, pot să apară dureri de cap sau dureri ale ochilor. Asta indică că zona respectivă are un potențial vital mai slab și este bine să ne preocupăm de ea și să facem ceea ce este necesar și a-i mări gradul de vitalitate înainte de a se instala starea de boală. O ființă cu vitalitate excelentă nu se confruntă cu astfel de zone de vitalitate slăbite. Sigur că vitalitatea fiecărei părți a trupului depinde de mai mulți factori, alimentație, felul în care solicităm sau nu solicităm
acea zonă și aici e bine să spunem faptul că e necesar un anumit grad de solicitare pentru a oferi stare de vitalitate. Este ca la atleți. Trebuie antrenat, dar cu măsura potrivită. Apoi mai există o caracterizare pe nivel fizic, psihoemoțional și mental. Există anumite caracteristici ale trupului care ne arată că o ființă este înzestrată cu o vitalitate foarte bună, o zestrare trupească armonioasă, o greutate armonioasă, dar nu excesivă, dublată de un metabolism foarte bun, o anumită stare de contur și de vigoare a trăsăturilor, o anumită frumusețe și armonie a trăsăturilor, o funcționalitate bună a organelor, forță, dinamism, vigoare, energie și chiar un anumit magnetism pe care îl reflectă ființele înzestrate cu vitalitate. O ființă slabă vital este slabă trupește, prezintă anumite disarmonii, stări de slăbiciune, chiar anumită stare de uscăciune și de lipsa strălucirii și de lipsa a dinamismului și a vigorii. La nivel psihic, o ființă vitală accesează cu ușurință și în mod spontan stări de bună dispoziție, stări de încredere în sine, de forță interioară, de bucurie, de comunicativitate, de optimism. Și s-a observat, de exemplu, că ființele care au această vitalitate emoțională și afectivă au capacitatea de a manifesta constant stări benefice, de exemplu, cum ar fi starea de iubire și suport în situații tensionante și solicitante, chiar în cadrul relațiilor. Vitalitatea scăzută la nivel emoțional se manifestă prin stări de labilitate emoțională, de stres, de stări mai puțin benefice, cum ar fi pesimismul, tristețea, anxietatea, gelozia și așa mai departe. Și în timp se observă că va duce chiar la scăderea puterii imunitare și este necesar să fie îndepărtate cât mai repede aceste stări consumatoare de vitalitate. Și în această direcție, ca exemplu, deoarece revenim tot la prezentarea legată de COVID, pacienții, în special vata și care prezintă exces de vata, se manifestă în general cu stări de anxietate, care este emoție rece, constrictivă de tip vata și de multe ori faptul că am putut să le acord susținere prin telefon, am urmărit în mod special să adopt un ton cald, stabil, încrezător, plin de optimism și bună dispoziție și chiar umor. Și acești pacienți au resimțit această acțiune armonizatoare și vitalizantă, efectiv prin rezonanță. Din punct de vedere mental, o ființă vitală are gânduri și idei benefice cu efect vitalizant și are o capacitate mentală de efort susținută pe perioade lungi de timp, atenție excelentă, concentrare mentală foarte bună, memorie fără greș, capacitatea de a fi atent și totodată posibilitatea de a întreține o gândire pozitivă și binefăcătoare pe termen lung și o profundă stare de înțelegere și de discernământ. Gândurile negative, ideile destructive predispun la decizii greșite și sunt un semn al vitalității scăzute. De fapt, ele se influențează reciproc și cercetările moderne au arătat că sistemul nostru genetic e profund afectat de tipul și calitatea gândurilor pe care le vehiculăm în mod preponderent, ceea ce este o demonstrație științifică a ceea ce știința, yoga și ayurveda afirmă de mii de ani. Mintea și conștiința individuală sunt factori activi care influențează starea trupului. Și mai există o modulare a vitalității în funcție de tipologia constituțională. Se știe că tipologia Kapha are potențialul, să spun așa, cel mai mare pentru o stare de vitalitate bună, iar o structură fizică robustă, dar asta nu înseamnă neapărat că este și foarte vitală. Dacă această greutate este excesivă, poate să apară somnolență, lipsă de putere, îngreunare, care este un balast și atunci este necesară dinamizarea focului interior, a focului transformator, a entuziasmului, pentru ca astfel să fie pusă în valoare această capacitate potențială deosebită pe care are. Pitta are o vitalitate în special de tip volitiv, dar uneori tinde să o folosească în mod excesiv, fiind foarte implicat în acțiune. De aceea are nevoie de o acțiune răcoritoare și plină de detașare.
Vata are un foarte mult entuziasm și ceea ce o balansează foarte bine este starea de stabilitate, obținerea unei greutăți armonioase și intensificarea metabolismului prin amplificarea factorului transformator din ființă, Agni. Cu alte cuvinte, menținerea echilibrului și predominanța sadvică la toate nivelele ființei este o condiție necesară pentru menținerea stării de vitalitate și ele sunt interdependente între ele, deci e necesar să avem o vitalitate bună la toate nivelele ființei. Cum menținem și amplificăm o excelentă vitalitate? Prin amplificarea rezonanței cu starea de vitalitate, dar putem enumera câteva modalități simple de care ne putem folosi. Hrana sadvică adecvată tipului constituțional și ritmurilor, zilei sau anotimpurilor, apă curată, aer pur, dar și exerciții de respirație de tip pranayama, activitate fizică adecvată. Spre exemplu, unei ființe de tip kapha este indicată o activitate fizică mai intensă. Altfel, va tinde să nu poată beneficia de resursele pe care le are. Odihna la timp, împlinirea necesităților vitale, stimularea adecvată fizică, emoțională și mentală, procedee ayurvedice de purificare, cum ar fi cele din seria Panchakarma, și de regenerare, Rasayana, plante și remedii naturale adecvate, și reamintesc aici doar plantele din grupa Bala, au același nume ca și vitalitatea, produsele apicole, în special polenul, păstura și lăptișorul de matcă. Sigur că acestea e necesar să fie oferite în funcție de dosha predominantă a ființei. De exemplu, la Kapha au nevoie de plante dinamizante, Pitta plante răcoritoare, iar la Vata plante sau remedii, nu doar plante, vitalizante și stabilizante. Posturi corporale, procedee de meditație și, nu în ultimul rând, ambianța fizică, cât mai naturală, chiar a petrece cât de mult timp putem în natură este un factor vitalizant pentru ființă, dar și ambianța subtilă, emoțională și mentală. De exemplu, persoanele cu care obișnuim să ne petrecem timpul, domeniul de preocupare comună. De exemplu, oamenii vitali și armonioși generează în jur o stare de bine și celorlalte ființe le face plăcere să stea în ambianța lor. Există și situația inversă. Și, bineînțeles, este necesară stoparea tuturor acțiunilor nechibzuite ce duc la diminuarea vitalității. Și vă dau în continuare cuvântul colegei mele, dr. Nadia Todericiu, care este medic primar medicină de familie și toată lector de Ayurveda și care va prezenta câteva observații din experiența sa de-a lungul timpului cu pacienții legate de vitalitate și starea de boală și de vindecare. Voi expune câțiva din consumatorii vitalității pe care pacienții mei, din păcate, i-au utilizat, să spunem așa, și odată cu asta și-au pierdut starea de vitalitate și au crescut vulnerabilitatea față de anumite boli. Dintre cei mai întâlniți în practică consumatori ai vitalității, la nivel fizic, amintesc munca fizică. Pacienții care muncesc mult fizic, munca fizică excesivă. Știu că nu se mai muncește în ziua de azi cum se muncea cu 30 de ani. Ne-am orientat către munci mult mai statice, să spunem așa, în care structura noastră fizică este mult mai puțin folosită, iar cea psihoemoțională și mentală mult mai intens utilizată. Însă munca fizică, și mă refer aici în special pacienții de la țară, care folosesc ca și mod de viață acest fel de a trăi, își supra-solicită astfel sistemul osteoarticular. Așa numitele boli degenerative de care amintește știința modernă apar ca urmare a lipsei de refacere a acestei vitalități, și mă refer aici la osteomuscular, la sistemul osteomuscular, odată ce acest consum s-a produs. Practic, pacienții care muncesc excesiv fizic nu reușesc să recupereze până a doua zi
oboseala sau solicitarea din ziua precedentă. La polul exact opus avem, așa cum spuneam, ființele care sunt mult mai sedentare și care nu-și folosesc structura fizică, cum amintea și colega mea. Din păcate, o folosim din ce în ce mai puțin și asta poate fi un factor de scădere a vitalității. Așa cum Zicala ne spune, organul face funcția și funcția face organul, nefolosirea, desigur, pe termen lung a structurilor noastre fizice determină scăderea vitalității lor. Un alt element important în vitalitatea noastră, desigur, este alimentația. Cu toții știm că o alimentație sănătoasă, cât mai aproape de starea naturală a produselor pe care le folosim, va duce la creșterea sau menținerea unei vitalități foarte bune. Din păcate, chiar și persoanele care sunt vegetariene și care și-au asumat un stil de viață sănătos, ajung să folosească excesiv carbohidrații și să ajungă la stări de suprapondere sau chiar obezitate, din care, după cum chiar ei mărturisesc, greu reușesc să iasă. Echilibrarea acestei diete, conform tipologiei constituționale a fiecăruia, reușește să facă o diferență în această stare de vitalitate. Cu alte cuvinte, proteinele vegetale, cum sunt cele pe care le-a amintit și colega mea, păstura, polenul de albine și altele, care au o concentrație bună de aminoacizi sănătoși și ușor digerabili, pot să facă o diferență în starea noastră de sănătate. Glucidele sănătoase, glucidele complexe, care au în compoziție atât enzime crude, cât și minerale utile chiar procesului lor de digestie, vor face și ele o diferență mare în vitalitatea ființei, în comparație cu zahărul sau celelalte produse dulci rafinate pe care le găsim în comerțul obișnuit și care, din păcate, ne fură din vitalitate. Lipidele sănătoase pe care le putem folosi, și anume uleiurile vegetale persate la rece, pot face și ele o diferență considerabilă, chiar în sănătatea creierului nostru, de asemenea în sănătatea tuturor membranelor celulare pe care ființa noastră le are în structură. Un alt aspect la care urmăresc să fac referire este legat de cantitatea mâncării. De multe ori mâncăm în cantitate, chiar alimente sănătoase, în cantitate mai mare decât poate focul nostru digestiv să digere și astfel avem posibilitatea să găsim concentrații mai mari de toxine sau, cum le numim în sanscrită, ama, în structura individuală și astfel toate procesele ființei să fie profund îngreunate. Această stare de moleșală, de după mâncare, în condițiile în care consumăm prea multe, este unul din elementele care ne pot orienta către scăderea cantității hranei pe masă. De asemenea, cantitatea mică de hrană sau mesele nesistematizate, mesele sporadice, pot să determine o scădere a vitalității ființei noastre dacă le menținem pe perioade îndelungate sau, desigur, dacă vorbim de o structură predominantă vata, ea va avea mai repede de suferit din cauza unui astfel de obicei. Un alt element pe care îl observăm la pacienții noștri, vegetariani sau nevegetariani, sunt excitantele ca și factor de consum ai vitalității. Prea puțin înțeleg că atât cafeaua cât și alcoolul, energizantele chimice pe care le folosesc în dietă, utilizează propriile noastre resurse, atât pentru a fi metabolizate, cât și pentru a da acel efect de, așa zis, boost de energie pe care ei îl resimt după îngurgitarea lor. Din nefericire, sunt niște hoți de energie și de vitalitate, atât în plan fizic, cât și în plan emoțional și mental. Un alt element important la care vreau să fac referire este lipsa somnului. Trăim într-o lume din ce în ce mai harnică, am putea noi spune, vrem să muncim cât mai mult, în așa fel încât mulți dintre noi ne regăsim și seara târziu în fața monitoarelor, în fața ecranelor, tăind din perioada de somn benefic,
care ne-ar oferi o odihnă satisfăcătoare și o refacere corespunzătoare a structurilor noastre, atât fizice cât și subtile, tăiem, spuneam, din această perioadă de somn în beneficiul unei munci nesănătoase la ora atât de târzie. Un alt element important în scăderea vitalității la care îi merită să fim atenți este epuizarea sexuală. Și aici putem vorbi despre epuizarea în cazul bărbaților prin ejaculări repetate, iar în cazul femeilor putem aminti menstruele prelungite cu pierderi imense de energie și de substanță fizică, nu doar sanguină, cât și enzimatică, celule corporale foarte importante cum sunt celulele stem și alte elemente nutritive care practic epuizează femeia după o astfel de perioadă, generând o grămadă de tulburări, atât în plan fizic, cât și în planurile mai înalte. Tulburările hidroelectrolitice pe care le trecem cu vederea, și o să amintesc aici, în primul rând, lipsa unei hidratări corespunzătoare. Probabil ați observat, cel puțin la noi în țară, dacă ne uităm la populația din mediul rural, majoritatea par foarte deshidratați. Și nu doar par, și dacă realizăm niște analize, vom vedea că există un mare grad de deshidratare. Dacă comparăm pacienții noștri vârstnici din mediul rural cu pacienții din țările, așa zis, civilizate, unde consumul de apă este încurajat, vom vedea că sunt diferențe substanțiale. Un consum scăzut de apă duce la o deshidratare generală a corpului și mă refer aici chiar la o deshidratare celulară, ceea ce are ca rezultat o slabă eliminare a reziduurilor din corp, a reziduurilor metabolice, acumularea acestora și apariția unor fenomene de depozit, să spunem așa, ale toxinelor în corp, generând manifestări inflamatorii, preponderent articulare, dar aceste toxine le regăsim și în patogeneza bolilor degenerative cerebrale, care apar mult mai repede la noi, cel puțin față de populațiile care consumă suficientă apă. Medicina recomandă undeva la 30 de mililitri pe kilogram corp ca și valoare minimă de consum hidric zilnic. Spuneam de tulburările hidroelectrolitice și acestea merg mână în mână de obicei când scad electroliții cu o scădere a poftei de mâncare și asta se vede odată cu reglarea electrolitică, apariția poftei de mâncare și a unei stări de bucurie de viață. Odihna pasivă de care aminteam dacă vorbim de somn sau odihna activă dacă amintim de plimbările ușoare într-un mediu natural, cum spunea și Mirela, sunt de dorit în refacerea stării de vitalitate. Neîntâmplător, la începutul secolului trecut, spitalele se construiau într-un mediu absolut natural. Majoritatea aveau parcuri în jur, în care pacienții să se plimbe, natură în care să se refacă, să se regenereze, să respire. Și asta, cu siguranță, susținea refacerea mult mai rapidă a acestor pacienți. Natura, așa cum știm, este un revitalizant excepțional. E important, de asemenea, să ne reducem influențele și interacțiunile perturbatoare, inutile și să ne poziționăm lângă un însoțitor plin de vitalitate atunci când ne confruntăm cu o perioadă de boală. Din punct de vedere emoțional, amintea și Mirela, există multe stări care pot să ne fure din starea noastră de bine și de vitalitate. Multe dintre aceste stări sunt amintite chiar de medicina obișnuită, medicina clasică și cuprind între ele stările de frică, stările de dependențe în general, stările de furii, starea de invidie, de lăcomie, îngrijorarea excesivă, stările de tristețe, de asemenea, sunt profund consumatoare. Menținerea pe perioade lungi în astfel de stări ne duce cu siguranță către o scădere a vitalității emoționale. Excesele de orice fel, fie că vorbim de statul la televizor, fie că vorbim de statul pe dispozitivele electronice, obișnuința de a bârfi,
dependența aceasta care are la bază o fascinație negativă pentru stările negative, de a ne plânge constant de ce nu-i bine în viața noastră, de ce boli avem, de ce dureri, de ce necazuri, ne consumă de asemenea vitalitatea. Din punct de vedere spiritual, toate celelalte părți ale ființei noastre, atât fizic, cât și emoțional și mental, pot fi mult susținute de o relație înfloritoare cu divinitatea, care, practic, în absența ei, suntem foarte limitați în aprovizionarea ființei noastre cu energii foarte înalte care să susțină toate celelalte părți ale structurii individuale. Pe termen lung, utilizarea acestor factori, consecvență, din păcate, aduc la o vulnerabilizare a ființei și deschiderea ei către felurite boli. Așa cum spunea și Mirela, există anumite vulnerabilități, fiecare ar fi bine să ni le cunoaștem și să știm că în acea zonă avem posibilitatea să, dacă abuzăm într-un anume fel de structura noastră individuală, să dezvoltăm patologii. Odată instalată o astfel de boală, e important ca tratamentul ei specific să se adreseze ființei special individualizat și particularizat, atât pe tipologia ei, cât și pe particularitățile bolii. Pe lângă aceste tratamente, sunt utile și câteva repere în recuperarea mai rapidă a stării de sănătate. Cu toții știm că în starea de boală, focul digestiv este scăzut, de aceea obișnuința de a mânca în perioada de boală, după principiul mănâncă să prinzi putere, poate să ne facă mai mult rău decât bine. Și asta observ la mamele care vin în cabinet cu copiii bolnăviori și care se plâng, nu mănâncă nimic de 2-3 zile. Și am spus foarte bine, nu mănâncă nimic pentru că este în proces de refacere după sau în cazul acestei boli. E important să știm că structura noastră individuală nu merită supra-solicitată pe parcursul unei boli cu prezența acestor factori care de multe ori, cu toate că intenția este bună, pot fi dăunători. De aceea alimentele ușoare sunt indicate sau chiar ușurătoare. Pe deasupra ar fi bine să fie calde și de asemenea subliniez hidratarea bună. Ceilalți factori despre care am povestit, somnul, eliminarea toxicelor, un mediu afectiv foarte prielnic, cu stări extraordinare, și a pacientului, orientarea lui către astfel de stări, dar și a celor din jur care îl susțin, face o diferență considerabilă în vindecarea lui. De asemenea, mulți dintre noi uităm că după perioada de boală există perioada de convalescență și că aceasta necesită o atenție deosebită în viteza cu care trăim. De multe ori reușim să ne întoarcem la serviciu după câteva zile de boală acută, mă refer la cele acute, uitând că ar trebui să avem o mult mai bună refacere a structurii individuale. De aceea, focul digestiv începe să crească în perioada convalescenței, putem introduce și alimente mai hrănitoare, hidratarea și mineralizarea e necesar să fie menținute, de asemenea putem crește cantitatea de mișcare, dinamismul și terapia continuă care e necesar să se realizeze până la completa vindecare. Somnul, de asemenea, excesele trebuie să eliminate și acțiunile care să hrănească structurile profunde, cum ar fi cititul, muzica armonioasă, meditația, respirația profundă, care ar trebui să facă o diferență în vindecarea noastră. Reîntoarcerea fără a ține la serviciu sau la ritmul obișnuit, fără a ține cont de această perioadă de revenire, perioadă de convalescență, poate să ne predispună la reîntoarcerea destul de rapidă a bolii. Și, din păcate, cu asta ne confruntăm în condițiile în care aceleași ființe fac aceleași tipuri de boli în mod repetat. Un semn bun la ieșirea din boală, și asta ne bucură pe toți, să sesizăm că ne regăsim pofta de mâncare, pofta de viață, bucuria de a trăi și de a lăsa viața să se manifeste prin intermediul ființei noastre. Și aceasta este și o condiție pe care, într-o discuție, într-o conferință cu Beata Bishop, care a scris Vremea Vindecării, poate mulți dintre voi o cunoașteți, o știți, ea a lucrat cu mulți pacienți care au suferit de cancer și ea ne spunea că
pacienții care își regăsesc această bucurie de a trăi și acest rost în lume, pe care îl observă mult mai clar odată ce ieșim dintr-o perioadă de boală, sunt cei care cu adevărat sunt sau au șanse reale să fie vindecați. Cei care își pierd această bucurie de a trăi și un simțământ lăuntric al rostului sunt cei care, din păcate, pierd bătălia cu bolile grave. Ar fi multe de spus despre vitalitate, o să mă rezum la atât pentru astăzi. Colega mea, Mirela, mai vrea să vă spună câteva lucruri legate de asta și o să-i dau cuvântul. În concluzie de final, legat de toate acestea, vitalitatea este o înzestrare pe care e necesar să urmărim să o dezvoltăm aproape tot timpul. Ea este considerată a fi unul dintre bunurile fundamentale, extrem de valoroase ale ființei umane și în ceea ce privește cunoașterea și realizarea celor 4 scopuri esențiale ale ființei, arta, kama, dharma și moksha, pe care ființa umană înțeleaptă e necesar să facă eforturi să o obțină, în cazul în care nu o are deja dinamizată, iar dacă ea deja dispune de o foarte bună vitalitate, e necesar să o mențină și chiar să o amplifice. Și aici este foarte importantă autoevaluarea periodică și eventualele acțiuni corectoare corespunzătoare. În tradiția ayurvedică a sistemului Ayurveda, starea de vitalitate mare sau excepțională indică și o capacitate foarte mare de a rezona cu energia fundamentală a vieții. Când o ființă umană iubește profund și cu înțelepciune viața și prin această stare de iubire și prețuire este totodată deschisă față de ceea ce Dumnezeu îi oferă, poate recepta astfel, într-o mare măsură, energia subtilă a vieții, Ayus, și implicit a unei stări de vitalitate exemplară. Și cu aceasta vă mulțumim